Mâncăm zilnic de foame, de poftă sau pentru că trebuie. De ce trebuie? Pentru că v-a spus cineva vreodată, mănâncă tot, că alții nu au ce mânca, ca și cum i-ar ajuta. Dar v-ați gândit vreodată că unele produse pe care le consumăm în viața de zi cu zi s-ar putea să nu fie atât de bune pe cât par? Cum ar fi să aflați că unele alimente sau chiar feluri de mâncare pe care le consumați cu atâta plăcere s-ar putea să vă omoare? Poate că sună un pic dur sau ați spune că exagerez, dar haideți să vă prezint câteva feluri de mâncare sau alimente care v-ar putea omorî. Dar înainte să înceapă acest episod, știți și voi că mă ajută mult dacă îi dați un like și dacă vă abonați la canal în cazul în care nu ați făcut-o deja. După cum știți cu toții, pregătirea și modul de preparare a alimentelor sunt lucruri ce nu pot fi ignorate. Spălarea fructelor și legumelor pentru îndepărtarea bacteriilor sau gătitul cărnii la temperatura potrivită sunt factori extrem de importanți. Dar v-ați întrebat ce se întâmplă atunci când pregătirea alimentelor este o chestiune de viață și de moarte? Cei mai mulți dintre voi probabil că ați mai auzit de preparate precum peștele balon, care este un pește extrem de otrăvitor ce poate fi fatal dacă nu este pregătit corespunzător, și asta este doar cel mai cunoscut exemplu. Dar mai sunt și altele ce ar putea deveni mortale dacă bucătarul care le folosește este un pic mai obosit, îi spunem așa. Știați că mierea, acel dulce nevinovat pentru unii, ar putea fi mortală în anumite situații? Este un fapt mai puțin cunoscut că mierea naturală conține o toxină otrăvitoare. Ea trebuie să treacă printr-un proces de pasteurizare după ce este cultivată pentru a elimina toxinele. Așa că mierea aia din fagure pe care toți o laudă s-ar putea să fie extrem de periculoasă. Consumul unei singure lingurițe de miere nepasteurizată poate duce la dureri de cap, amețeli, slăbiciune și vărsături care pot dura chiar o zi întreagă. Deși nu pot garanta acest fapt, este posibil ca mai mult de o linguriță chiar să ucidă. Nu mai este nevoie să amintesc că faptul că mierea în combinație cu ceaiul fierbinte este cancerigenă, nu? Cui nu-i plac cartofii? Cartofii obișnuiți, dacă sunt consumați la momentul nepotrivit, pot fi periculoși. Frunzele, tulpina și germenii unui cartof conțin glicoalcaloizi. Dacă lăsați un cartof în condiții improprii, cum ar fi un spațiu umed sau prea luminos, acesta va începe să germineze. În cazul acesta, este indicat să aruncați cartofii, deoarece otrava poate fi în cartof chiar dacă nu a trecut prea mult timp. Un studiu arată că un om de 100 de kg ar trebui să mănânce un singur cartof germinat pentru a se îmbolnăvi. Deci ai grijă ce cartofi alegi când ți se face poftă de niște cartofi prăjiți. Când vedeți caju crud la magazine, să știți că vă mint. Acele nuci caju, așa zis crude, au fost fierte la abur pentru a elimina o substanță chimică numită urushiol, care se găsește în iederea otrăvitoare. Consumul de caju crud adevărat se poate dovedi fatal, în special pentru persoanele cu alergie reală la iederea otrăvitoare. Așadar, din anumite motive, dacă cumva ajungeți să găsiți caju pe undeva prin natură, mergeți totuși și îl cumpărați din Lidl. În funcție de fiecare persoană în parte, doar un pumn de caju crud ar putea fi extrem de periculoasă pentru orice consumator. Deși consumul de alimente crude este considerat sănătos, unele consecințe nesănătoase pot apărea atunci când se consumă anumite alimente crude. Și nu mă refer la morcov. Ăla îl poți mânca în continuare liniștit dacă încă mai crezi că o să vezi mai bine. Un astfel de aliment este fasolea roșie. Fasolea roșie conține anumite toxine numite lectine care în esență ucid celulele din stomacul tău. Singura modalitate de a te bucura de fasolea roșie fără această toxină dăunătoare este să o pregătești așa cum trebuie, adică să o înmoi în apă timp de cel puțin 5 ore înainte de consum. În caz contrar, consumul unei jumătăți de cană de fasole roșie ar putea să vă îmbolnăvească destul de grav. Fasolea roșie nu este singura fasole periculoasă, ce credeți? Mai puțin cunoscuta fasole lima nu este atât de prietenoasă dacă ne gândim că aceasta conține un produs chimic numit linamarin, care se poate transforma în cianură de hidrogen. Desigur, ar trebui să mâncați o mulțime de fasole pentru a vă îmbolnăvi, dar la fel ca și celelalte alimente, atât timp cât le gătiți cum trebuie și le scurgeți bine, totul ar trebui să fie bine, să sperăm. Nu știu câți dintre voi consumă rubarbă, dar există persoane care adoră plăcinta de căpșuni cu rubarbă. Ei bine, frunzele de rubarbă nu ar trebui să le folosiți la copt sau gătit, deoarece conțin acid oxalic, care provoacă pietre la renichi. Acum nu o să muriți de la ea, asta dacă nu consumați 11 kg de rubarbă. Cam de atâtea kilograme de frunze ar fi nevoie pentru a vă ucide, dar mult mai puțin de atât într-o plăcintă v-ar putea face să vă simțiți destul de rău. Deși toți le-ați consumat sub diferite forme, florile de soc ar putea fi și acestea destul de periculoase.
Toate preparatele precum gemurile, ceaiurile și sucurile de soc sunt surprinzătoare, având în vedere că semințele și frunzele lor conțin niveluri fatale de glicozidă producătoare de cianură. Dacă fructele nu sunt strecurate corect sau sunt prea puțin coapte atunci când sunt folosite, te poți confrunta cu greață severă și chiar cu o potențială comă, ca să nu mai discutăm că se poate ajunge chiar la moarte. Este nevoie doar de o cană de suc sau de ceai de soc preparate incorect pentru a provoca o stare ușoară de rău, dar ar trebui să consumați aproximativ 5 pahare să fiți în pericol de moarte, așa că opriți-vă la 4 dacă chiar nu vă puteți abține. Poate că nu ați auzit de casava, dar probabil că o cunoașteți sub alt nume, și anume tapioca, mai ales dacă ați văzut sau chiar băut celebrul ceai boba sau bubble tea, cum îi se mai spune. Această rădăcină vegetală este cultivată în America de Sud și poate fi destul de delicioasă atunci când este preparată corect. Totuși, dacă este preparată incorect sau consumată crudă, casava are această mică tendință amuzantă de a se transforma în cianură de hidrogen. Sâmburii cireșelor, alături de cei ai prunelor, piersicilor și caiselor, conțin compuși pe care organismul nostru îi transformă de asemenea în, ce credeți, în cianură. Dar se întâmplă ca aceste fructe să aibă sâmburi mult mai mari, ceea ce le face mai greu de înghițit din greșeală. Vestea bună este că, dacă nu spargeți un sâmbure de cireașă, ceea ce ar fi destul de greu, este mai puțin probabil să vă îmbolnăviți în urma înghițirii lor. Acest fapt este o veste bună, deoarece ar fi nevoie de doar 1 sau 2 sâmburi de cireșe zdrobiți pentru a te ucide. Ultimul despre care vă voi spune este fructul ache, un fruct foarte iubit prin Jamaica. Cu toate că este atât de iubit, poate deveni unul dintre cele mai mortale alimente din lume dacă nu este pregătit corect. În primul rând ar trebui consumate doar părțile galbene ale acestuia, iar părțile galbene trebuie gătite exact cum trebuie pentru ca fructul să fie comestibil. Și mai important atunci când se prepară ache este momentul potrivit. Mâncatul chiar și a unei singure bucățele din fruct atunci când este prea copt sau nu este suficient de copt poate duce la o boală jamaicană a vărsăturilor, care provoacă convulsii și hipoglicemie fatală. Și cam acestea sunt alimentele care ne pot dăuna. Poate că după thumbnail vă așteptați să-ți spun aberații, cum că nu este bine să mâncați ciorbă sau sarmale. Hai să fim serioși, alea chiar sunt bune. Unele cam grase, dar ce mi-e poftă. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici vreau să-ți mulțumesc, te rog să dai un like, să te abonezi la canal. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod despre sfârșitul monstrului URSS, pe care te invit să-l vizionezi pe canal, dar găsești și alte episoade interesante acolo. Chiar acum poți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc și dacă vrei tu să faci parte din ei, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram, pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!